Bună prieteni, spun și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi vom vorbi despre setul Lego City, calendarul Advent de anul acesta. Anul trecut, știți, dacă vă aduceți aminte, am făcut cu Lego Harry Potter. Anul acesta vom face cu Lego City, iar astăzi vom deschide din ambalajul cel mare și vom vedea acele căsuțe pe care le deschidem zilnic de mâine, adică 1 decembrie încolo, până pe 24 decembrie, când va veni Moș Crăciun. Nu uitați să le scrieți scrisori celor doi moși, Moș Nicolae și Moș Crăciun, pentru ca aceștia să vă trimită cadourile dorite. Trecând la subiectul principal, haideți să vedem dacă putem deschide aici această cutie. Aici văd că este așa. Avem și foarfeca și vom desface aici. O secundă. Bun. Așa, am desfăcut și se pare că nu trebuia să desfacem, pentru că aici se află întreag cofrag de ouă. Adică acolo unde este introdus totul. Aici este calendarul, doar că se pare că va trebui să-i dăm jos acest capac. Eu credeam că în interior vom găsi o cutie, dar de fapt este doar treabă cu acest capac cu Moș Crăciun. Merge un pic cam greu, dar nu contează. Să nu tai cutia. Bun. Hei, am reușit să tai o parte. Mai trebuie să tai ăla de aici. Am avut grijă și la cutie și hai să vedeți. Aceasta este de pe interior, așa se vede cutia. Aici avem zilele, dacă le vedeți în întregime. Iar aici este o hartă, după cum vedeți. Este locul unde se petrece acțiunea lor, de fapt, pentru că, uitați, aici este după cum vedeți, aici este pe cutie, este terenul de gheață, aici este acele șine, iar asta ne arată și această imagine, locul unde se desfășoară acțiunea din Lego City, acest calendar. După cum vedem, aici este numărul 1, ca și în imaginea de aici, unde ne arată, parcă ne dă un indiciu ceea ce va fi numărul 1. Chiar dacă nu cred că sunt ei atât de șmecheri să ne dea ei un răspuns la surpriză și să ne strice surpriza mai ales. Aici avem setul, nu uitați să vă abonați, să dați un like și să nu uitați să intrați pe canal, pentru că de mâine, 1 decembrie, va deschide numărul 1, apoi 2, 3, 4, 5, până când vom ajunge la numărul 24 de aici. Așa că nu uitați să vă abonați, să dați un like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!